Salutare toată lumea! Astăzi vă voi prezenta a doua carte selectată pentru clubul de carte, Pacienta Tăcută. Vă voi citi câteva paragrafe și voi încerca să vă motivez să o citiți. Alicia n-a scos nicio vorbă. Buzele erau albe, fără strop de sânge. Se mișcau din când în când, dar nu alcătuiau cuvinte, nu scoteau niciun sunet. Nu răspundea la întrebări. Nu putea, nu voia să vorbească. N-a vorbit nici când a fost acuzată de uciderea lui Gabriel. A rămas tăcută când a fost arestată, refuzând să-și tăgăduiască vinovăția ori să o confirme. Alicia n-a mai vorbit niciodată. Ce a spus? Îmi pierdeam răbdarea. Nu pricep ce zici. Ce anume s-a întâmplat? Vernon spunea că de mult a iubit-o pe Eva, că nu putea să trăiască fără ea. Fetița mea, tot spunea. Biata mea fetiță, Eva mea. De ce a trebuit să moară? De ce a trebuit să fie ea? De ce n-a murit Alicia în locul ei? M-am holbat la el un moment, înmărmurit. Nu eram sigur că am înțeles bine. De ce n-a murit Alicia în locul ei? Asta a zis. Alicia a auzit? Da. Și Alicia mi-a șoptit ceva. N-am să uit niciodată. M-a omorât, a zis. Tata tocmai m-a omorât. M-am uitat la Paul, mut de uimire. În cap am început să-mi sune clopote, dangăte, clinchete, reverberând. Asta căutasem. Găsisem, în sfârșit, piesa lipsă din puzzle. Aici, pe un acoperiș din Cambridge. În concluzie, sper că v-am trezit interesul pentru această carte odată cu citirea acestor paragrafe, iar noi vă așteptăm pe data de 7 aprilie la întrunirea clubului nostru de carte.